Salutare! Astăzi s-a lansat site-ul andraonline.ro. Yay! Cu bucurie și cu mare nerăbdare. Abia așteptam să fac acest lucru, să fiu cât mai aproape de voi, să răspund la întrebările voastre. Iată și răspunsurile mele la câteva dintre întrebările voastre pe care mi le-ați adresat pe adresa mea de Facebook. O să le iau așa, ușor, câte una. Pot să zic că am cochetat și cu pianul și cu percuția. Ce-i drept, mi-a plăcut mai mult percuția. La un moment dat am cântat pe la evenimente unde cântam când eram mai mică. Cântam în orchestra noastră a familiei, tata, fratele meu, cumnatul și doi colegi ai noștri și cântam la tot felul de evenimente. Atunci când tata interpreta el în față ca și solist, cine credeți că era la tobe? Eu, copilul, pentru că la vârsta aveam, nu știu, vreo 9 ani, eram fascinată de faptul că pot să particip și eu la spectacolul nostru din perioada aceea. Așa că am cochetat puțin cu percuția, nu pot să zic că sunt as, adică, nu știu, dar mi-ar plăcea foarte mult să, nu știu, să iau niște cursuri de percuție și de pian și să mă perfecționez, că sunt două instrumente la care țin foarte mult și cred că mă vor ajuta mai mult în cariera mea. Așa, ia să mai vedem. Aici Georgiana din Ploiești mă întreabă dacă se mai întâmplă să fiu tristă și dacă da, cum trec peste. Evident că viața nu e roz, dar o facem noi să fie roz. Cu bune, cu rele, important este să iei întotdeauna partea bună a lucrurilor și cred că asta am făcut până în momentul de față. Evident că mă cert și eu cu oamenii și că se întâmplă să am tot felul de discuții, dar important la mine, cred că cel mai bun lucru al meu este că îmi revin foarte repede din supărare. După 5 minute, când mă cer cu măruță sau când mă cer cu, nu știu, nu neapărat mă cer, când am o discuție mai aprinsă, după 5-10 minute mie îmi trece supărarea. Cred că ăsta este un punct foarte al meu pe care măruță după 10 minute. Ține tot așa. Ne spui ceva în spaniolă? Por supuesto que sí. No sé por qué preguntas si yo hablo en español, porque yo canto ahora algo en español con David Bisbal, el canción Without You. Espero que todo el mundo se entera de esta canción. Așa, nu mi-am pregătit niciun text, vorbesc acum așa la liber. Si te gusta el canción, escríbame en andraonline.ro. Adică dacă v-a plăcut piesa Without You, să-mi scrieți pe andraonline.ro la secțiunea Scrieți Andrei. Dacă cumva vă întrebați de unde știu eu spaniolă, așa cât știu, cred că la un moment dat toată lumea zicea, te uiți la telenovele, nasol, la ce filme te uiți, cultură, nu așa. Uite că cât de cât mi-a ajutat, chiar mai mult aș putea spune, pentru că în vacanțele mele în Spania am înțeles absolut tot ce mi se spunea acolo în spaniolă, am știut să comand mâncare, să merg cu taxiul, să vorbesc acolo, să spun absolut tot în spaniolă. Așa că toate astea cu telenovelele și cu Me dejaste embarazada, desgraciado, de acolo s-a pornit. Așa trebuie să înveți spaniola. De unde? Hai, prima lecție. Începem. Trebuie să înveți Me dejaste embarazada, adică m-ai lăsat însărcinată, desgraciado, nenorocitule. Sunt foarte, foarte multe lucruri. Maria del Barrio, adică știți, de acolo am învățat. Să vedem ce. Tengo hambre, mi-e foame. Lecția de spaniolă cu Andra. Putem să facem un episod în care să vorbim despre astea. Nu, de acolo s-a născut pasiunea mea pentru această limbă și cred că mă ajută foarte, foarte mult în cântat și dacă ar fi așa să-mi fac o listă cu ce-mi doresc să perfecționez la mine, pe lângă instrumentele de care vorbeam, la care aș vrea să învăț mai bine să cânt, cred că ar fi să învăț la perfecție să vorbesc spaniolă. O altă întrebare chiar foarte
Hai, eu asta aș putea spune. Este Florin din Sibiu. Mă întreabă, sau de fapt mi-a făcut o provocare. Poți să limiți puțin pe Măruță? Nu cred că e foarte greu să limit pe Măruță, pentru că el gesticulează cu mâinile. Când, dacă ați observat, când intră în emisiune, face bună seara, are tot timpul chestia asta de a încerca să facă contactul cu voi. Parcă v-ar da salutul, salutare, eu sunt Măruță. De fiecare dată îți vorbește cu mâinile, îți spune de fiecare dată câte ceva, plus că mai face un pas în față. Eu acum n-am cum, dar întotdeauna când spune ceva, face așa un pas adăugat, știi? Și mai face și chestia asta așa și încă o chestie, vorbește foarte tare, evident, deși el uită că are microfon. Bună seara! Eu nu-i foarte greu să limit pe Măruță. O să fie foarte bucuros când o să vadă răspunsurile astea ale mele. Mă întreabă cineva ce face Eva. Eva face foarte, foarte bine, a crescut, încep dințișorii cam târziu, într-adevăr, au ieșit față de David. David pe la 6 luni avea deja 2 dințișori, cred, sau 1, nu știu exact, uite, mai aștept aprobarea lui Măruță, 2 dinți, dar Eva, uite, la foarte târziu, nu știu dacă e o regulă ca la fetițe să iasă dinții mai târziu, dar știu de la mama soacră că tatăl Evei a fost tot așa de întârziat cu dinții, ca să zic așa, dar vreau să zic că toate lucrurile astea duc spre ceva bun. Adică are o Măruță, o dantură, așa ceva n-ați văzut. Au ieșit dinții mai târziu, dar și când au ieșit, dinți de cal, tată! Dacă ai putea să schimbi miraculos ceva în cariera ta muzicală, ce ai schimba în momentul de față? Asta trebuie să mă gândesc mult, pentru că ce am realizat și ce am făcut până acum, sunt foarte mulțumită de tot ce am făcut. Poate că pasul de a cânta cu trupă, cu instrumentiști live, a fost poate puțin târziu făcut. Acum vorbește satisfacția din artistul Andra, care e acum pe scenă și face show cu instrumente live, mă pot opri oricând, este altfel. Și atunci, poate că asta regret, dacă ar fi să spun că regret ceva în cariera mea, este faptul că nu am cântat mai devreme cu trupă live. Ce îmi doresc pe viitor în cariera mea muzicală este să organizez cât mai multe concerte la care fanii mei să vină, să asculte muzica mea, concerte exclusiv, concerte Andra, nu concerte la, nu știu, zilele orașului, știu eu, sau într-un club. Strict să fie concertul meu și să pot să pregătesc momente speciale pentru voi, toți cei care mi-ascultați muzica și care meritați tot ce e mai frumos. Și atunci să am timp să organizez concerte de astea frumoase pentru voi, pentru că meritați, pentru că de fiecare dată sunteți curioși de muzica mea și reușesc cu fiecare cântec să realizez un nou record, așa cum a fost la piesa Without You, așa cum a fost cu piesa Iubirea schimbă tot, așa că profit de această ocazie să vă mulțumesc. Năstase Maria mă întreabă care este melodia ta preferată din câte ai lansat și care este artistul tău preferat. E greu să-ți răspund care e melodia mea preferată. Eu am 2 copii, David și cu Eva, și iubesc la fel. Am lansat foarte multe melodii în 15 ani de carieră și mi-ar fi foarte greu să spun care îmi place cel mai mult. Fiecare melodie, atunci când o lansam, îmi plăcea cel mai mult. Acum toate îmi plac, mi-ar fi greu să spun că una îmi place mai mult decât cealaltă. Cred că, adică eu mi-am dat toată silința să lansez melodii bune care să rămână în sufletul vostru. Acum voi trebuie să faceți selecția, că mie îmi plac toate. Eu zic că toate sunt bune. Ramo Romina mă întreabă, Andra, când mai lansezi încă o melodie? Îmi plac mult hiturile tale, aș vrea să mai faci. Și eu aș vrea să mai fac multe hituri. Când lansez o melodie nouă, nu știu, cu siguranță o să aflați în curând, noi lucrăm.
Nu ne oprim, suntem în studio, avem deja foarte multe melodii în avans, trebuie doar să ne decidem pe care o lansăm prima. Cred că am înregistrat melodii foarte, foarte frumoase și de suflet și mai ritmate, așa cum v-am obișnuit. Haideți să vă cânt un refren din melodia Rămâi cu mine, puțin așa. Vreau zâmbetul de ieri, vreau să-mi dai ce-mi cer, vreau să înțelegi și tu cum e să spui da sau nu. Vreau noaptea să mă simți, vreau să nu mă mai minți, vreau să înțelegi că eu nu te pot ierta dacă tu vei pleca. Oh, yeah, yeah, yeah. Piesa asta Rămâi cu mine a fost o mega nebunie la radio cu acest cântec și în televiziune și toată lumea vorbea despre acest cântec și am participat la Cerbul de Aur, unde am cântat-o cu toată dragostea. Bineînțeles că acest cântec a fost prima oară cântat la festivalul de la Mamaia, unde a câștigat locul întâi la creație Adrian Romcescu, pe care îl pup și îi transmit toate cele bune, pentru că îl admir pentru toate compozițiile frumoase pe care le-a făcut. Și n-ar fi rău data viitoare, când o să vă mai răspund la întrebări, să vă mai cânt câte ceva compus de Adrian Romcescu, melodii care au rămas. Mi-e dor de tine, mi-e dor de tine. N-ar fi rău să facem așa o selecție, să-mi scrieți ce ați vrea să ascultați, iar eu să vă răspund prin aceste cântece frumoase. Ana Bosca sau Boscă îmi spune că sunt extraordinară, mulțumesc, și întrebarea ei este: te gândești cumva la un al treilea copil? Am eu un cântec: niciodată să nu spui, niciodată. N-aș vrea să spun că nu, pentru că David își dorește încă un frate sau o surioară și nu neapărat pentru mine sau pentru Cătălin aș face al treilea copil, ci pentru ei, pentru ceilalți copii, pentru că e frumos să crești cu frați lângă tine, crești, nu știu, frumos și ai siguranța că te poți baza pe cineva și la bucurie și la tristețe. Este un lucru extraordinar. Acum m-am gândit direct la albumul de populară pe care l-am lansat cu fratele meu Sândel. Apropo de frați, Drumul vieții ne desparte, cum eu eram la București și la Câmpia Turzii. Foarte mulți mi-au scris să cânt ceva de muzică populară. Mă bucur că ceea ce am înregistrat cu Sândel și cu Aurora pe parcurs de muzică populară a rămas. Lucru mare omenia acum la concerte este mega hit. Lucru mare omenia, mai de preț ca bogăția. În viață câștigi sau pierzi, omenia s-o păstrezi, măi. O altă întrebare pe aici era dacă cred în produsele la care fac reclamă. Evident că da, și credeți-mă că dacă nu aș crede că aceste lucruri funcționează, la mâncare, la, știți voi, culoarea de păr sau așa, ca să nu mai spun nume, deja știți că e vorba de foarte mulți ani în care fac reclamă la aceste produse, cred și le recomand. Altfel nu aș fi aici în fața voastră să vă zic de fiecare dată ai grijă de tine sau consumă asta sau asta. Așa că e totul pe bune. Unde l-ai cunoscut pe Măruță? Mă întreabă, stai să vă zic și cine mă întreabă acest lucru. Milena Apostol. Unde m-am întâlnit cu Măruță prima oară? În televiziunea română și era totul profesional, adică relație prezentator, invitat, artist, ne înțelegeam foarte bine, era unul dintre prezentatorii care îmi plăcea că îmi dădea provocări să cânt mereu live, el avea mania asta cu artiștii, să cânte live, era perioada cu playback-urile și acum toată lumea vrea să cânte live, ceea ce e un lucru extraordinar. Mă bucur că Măruța a participat la acest lucru și că a dat așa startul artiștilor să cânte live. Bravo, Măruță!
Dar să știți că nu de asta m-am îndrăgostit de el. Asta a fost așa, încă un plus că făcea acest lucru. Are multe alte calități pe care o să vi le mai spun, deși nu știu dacă să vi le spun. Dar le știți, că îl știți de atâția ani. Dar o să fac un episod special în care o să vă vorbesc ce îmi place cel mai mult la Măruță. Mai am niște întrebări. Cum e să fii o vedetă foarte cunoscută? Este greu? Mă întreabă Măriuca Grigoraș. Măriucă, dragă, dacă faci asta de foarte multă vreme și am intrat în lumea asta showbiz-ului de foarte mică, de la 14 ani, nu consider că mi este greu. Am avut oameni care au avut grijă de mine, care ei vorbeau absolut totul și în ziua de astăzi la fel este. Eu doar apar la televizor, nu e ușor, stai puțin, nu este ușor nu e ușor, nu e nici greu, cum spuneau cei de la Holograf. Dar atunci când ai o echipă extraordinară care se ocupă de absolut orice, parcă nu este atât de greu. Ok, drumurile sunt foarte grele în România, mai ales că nu avem așa multe autostrăzi. Drumurile sunt grele atunci când trebuie să ajungi la un concert. Oboseală, atunci când ai zi după zi un concert sau emisiune, atunci cred că oboseala își pune cuvântul. Dar în rest, fac ceea ce îmi place, iubesc ceea ce fac și de aici vine toată energia asta. Câteodată sunt întrebată de unde am atâta energie. Vine din pasiunea asta pentru ceea ce fac. Văd foarte multe întrebări aici, așa că vă mulțumesc din suflet. Am făcut o selecție la care să răspund. O să mai facem episoade în care să vă răspund întrebărilor voastre. Am văzut că mi-au scris și români din străinătate, lucru care mă bucură foarte mult. Am tot avut concerte pentru români din Spania, din Italia. Cu drag, cu mare drag merg acolo și le cânt și e o altfel de stare, pentru că sunt români care abia așteaptă să audă limba noastră frumoasă, să le cânt o populară, să le cânt ceva în limba noastră frumoasă. Mă bucur, dragilor, oriunde ați fi în lumea asta, fiți pozitivi, inevitabil va fi bine și la noi în țară și oriunde veți fi, să vă meargă bine. Doamne ajută! Mă gândeam acum, cineva la un moment dat îmi scria să spun ceva inedit ce nu am mai spus. Și mă gândeam, oare ce n-am mai spus? E ceva ce n-am spus, dar nu știu dacă neapărat ar fi de povestit. Dar vă spun pentru că mă gândesc că cei care mi-au scris sunt prietenii mei, sunt oameni care mă iubesc, care știu absolut tot despre mine, ce am făcut în carieră și nu numai, în viața personală, tot ce se întâmplă cu mine, copiii mei, familia mea. Așa că îmi permit ca de la prieten la prieten să vă povestesc. Odată când am fost la Târgu Jiu la socrii mei, am stat de povești cu dânsii, sunt oameni extraordinari, am fost binecuvântată cu niște părinți care mă iubesc foarte mult pe mine, pe copiii mei și ne-au primit adică m-au primit în familia lor ca și fiica lor, ceea ce mă bucură foarte, foarte mult. Așa că, dacă tot avem relația asta bună, am ajuns la socrii mei în vizită și am stat la masă. Am servit masa și eu nu beau niciodată alcool. Nici când merg la o petrecere nu funcționez ca așa, nu mă distrez mai mult dacă beau un pahar de vin sau orice altă băutură care să conțină alcool. Cu apă plată eu mă distrez foarte tare. În momentul în care vrei să mă adormi, îmi dai un pahar de vin sau ceva și am adormit în jumătate de oră. Așa că acolo la masă, socrii mei au băut ei un pahar de vin acolo la masă, au servit și au zis, hai Andra să bei și cu noi. Ok, în discuție am acceptat, zic hai să beau, că ce-o fi un pahar de vin, zic gust și eu. Am băut un pahar de vin, am simțit bine, am băut și al doilea pahar de vin, ce credeți, m-am amețit pentru prima oară în viața mea și nu știu dacă a fost bine sau nu, dar socrii mei au auzit cele mai tari povești despre Măruță și ce trebuia și ce nu trebuia, am povestit absolut tot. Așa că a fost cu plâns, cu râs în seara aia, am povestit, ne-am simțit bine, dar ușor, ușor am luat-o și, nu știu, după jumătate de oră am și adormit, ca să vedeți care e efectul la mine, nu-i deloc de distracție. A fost foarte funny, așa că prima beție a mea a fost la Târgu Jiu cu socrii mei, dacă vă vine să credeți. Dacă voi aveți alte povești, scrieți-i Andrei pe andraonline.ro.
unde s-a întâmplat sau cum s-a întâmplat prima beție din viața voastră. Prima mea beție a fost cu socrii mei la Târgu Jiu. O altă întrebare de la fanii mei, dacă o să fiu în juriu la formatul emisiunii Voice Kids. Da, dragilor, cu mare bucurie vă spun, pentru că pentru mine este o mare, mare plăcere să lucrez cu copii, iubesc copiii, de aceea îmi doresc cât mai mulți copii, am deja 2 acasă și ne mai bate gândul să mai facem unul. Asta pentru că iubim foarte mult copiii și cred că este tare plăcut să împărtășești ceea ce știi, ceea ce am învățat în 15 ani de carieră, dacă nu mai mult. Vorbesc de 15 ani în care am apărut la televizor și m-am lansat pe plan național. 15 ani în care am învățat ceva despre muzică, vreau să împărtășesc cu acești copii care își doresc să facă o carieră, care își doresc să cânte, să-i îndrum spre ceea ce mie îmi place cel mai mult să fac, să cânt. Așa că abia aștept să începem sezonul Voice Kids, o să am niște colegi minunați acolo, o să vină copii talentați pe care abia îi aștept să-i învăț să cânte. Doamne ajută să câștige cel mai bun Voice Kids! Vă mai povestesc și altceva într-un alt episod în care o să vă vorbesc. Scrieți-mi foarte multe pe andraonline.ro. Vă repet că îmi place tare mult de alta, dar am lansat site-ul andraonline.ro. Așa că avem acolo o rubrică unde să îi scrieți Andrei, iar eu acolo o să vă răspund și nu numai, țin cont de toate întrebările voastre, iar când vom face un nou episod, o să vă răspund la toate întrebările. Vă pup, vă iubesc, să fiți cât mai activi aici pe acest site, vă pup, sper să duceți cu bine toată căldura asta, că avem o vară. Lasă să fie căldură, să fie bine, inevitabil va fi bine, pentru că iubirea schimbă